prieteni, suntem în satul Șamalie și am venit să o felicităm pe doamna Agafia cu aniversarea celor 80 de ani. Să-i urăm multă, multă sănătate, o viață cât mai frumoasă, iar surpriza vine din partea copiilor. Doamna Agafia, la mulți ani! Să-i simți dragostea întotdeauna. La mulți ani din partea
roagă feciorilor, nurorilor și a nepoțiilor. La mulți, mulți ani este pentru dumneavoastră. Haideți să o aplaudăm! Cu plăcere, doamna Agatha. Noi nu am venit doar cu cadouri pentru dumneavoastră. Noi am venit cu bucete de melodii și vă invităm să ieșim afară, să dansăm, că aici cred că nu este loc. Doamna Agatha, aceasta a fost surpriza din partea copiilor pentru dumneavoastră la aniversarea celor 80 de ani și sper că v-a plăcut surpriza lor. Le mulțumesc, le mulțumesc, las rămâne cu mine, trebuie și...
Mulțumim frumos! Și pot eu să-i doresc mamei mele la vârsta de 80 de ani de mă să ne bucurăm fiecare zi, fiecare clipă în continuare de mă, cum zic alții, cu 100 de ani, cât acolo, cât a vrea bunul Dumnezeu, atât o să fie. Cât avem de întins sau întins, ce să facem, pe unii bine, pe unii rău, vreau să vă mulțumim frumos de surpriză, de așa se face. Odată în viață 80 de ani și nu fiecare ajunge. Nu trebuie să supere. Odată ajungi la 80 de ani, ce îți faci acolo? Se aude Dumnezeu. Mama mea m-ai dus prin lume, of, mama mea, ca să te întoarce ar spune mama mea. De dragoste și tristețe, of, mama mea, și de dorurile vieții, mama mea. Azi eu vin la tine, că e ziua ta, măicuță, sufletul din mine plânge că te faci micuță, ca o lumânare, te topești și doare inima.